spun că dacă nu faci 5.000 de euro pe lună, înseamnă că ai problemă. Dacă după ce faci 5.000 timp de vreo 3-4 luni, a 16 ore pe zi de zi fără liber, după aia îți faci de bani, aia îți cumperi ficat, trinichi, plătești RMM-urile care le faci, rămâi fără coloană vertebrală, rămâi numai cu hernii de disc. E ok.